Bună ziua și bine ați venit! Sunt Andreea și în câteva minute vă aduc cele mai importante știri ale zilei. Parlamentul României se află în mijlocul unui scandal de proporții. Bugetul țării pentru anul 2026 ajunge astăzi la vot în plen. Proiectul legii bugetului de stat a generat tensiuni majore în comisii. Un amendament al Partidului Social-Democrat a fost votat în condiții contestate. Partidele se ceartă acum pe rezultatul acestui vot. Situația a escaladat rapid și nimeni nu pare dispus să cedeze. Dezbaterile în comisie au precedat votul din plenul reunit al Parlamentului. Ședința plenului a fost programată de la ora 16. Alături de bugetul de stat a fost discutat și bugetul asigurărilor sociale. Pentru dumneavoastră, acest vot înseamnă ceva concret și important. Bugetul aprobat stabilește câți bani merg spre sănătate, educație și pensii în anul următor. Orice modificare de ultim moment poate schimba resursele pe care le simțiți direct în viața de zi cu zi. Urmărim evoluția acestui subiect și vă vom ține la curent cu orice decizie luată de dumneavoastră aleși în plen astăzi. Dacă ți-a plăcut această știre, dă-ne un like și urmărește-ne pentru mai multe informații în fiecare zi.